Salutare lume și bine v-am găsit la un prim episod, la o nouă serie. Da, la început, joculețul o să vi se pară, o să-mi spuneți în comentarii, bă, ce mă, ăsta, bă, te joci o porcărie de joc, bă, pixelat. Da, nu, bine, chiar o să mă joc, dar o să vedeți voi pe parcurs. Mai târziu o să fie epic, deci de la jocurile pixelate o să evolueze la jocurile noastre din prezent. Cu grafici perfecte, grafici 3D, grafici mai bune. Te lasă să te miști doar în dreapta momentan. Bun, acum în stânga. Poc. Acum 2D. Adică cub pe cub. Basic scrolling. Sounds. Avem sunete. Vedeți cum evoluează? Deci da, cam ceva în genul ăsta va fi pe tot parcursul jocului, numai că nu va fi așa pixelat. Să fie altfel. Hop, hop, hop. Monștri! Spin, bitch! Da. Fuck. Deci trebuie să am mai mare grijă. Fuck. Avem sunete. Vedeți cum evoluează? Chiar destul de bun jocul. Nu pot să zic că e foarte șmecher, adică încă n-a evoluat în genul ăla. Acum avem și muzică. Hop. Nu. Trebuie să ducem aici. Boom, save points. Deci cam așa va fi tot jocul. Gata, bă, tati, culori. Hop. O să vedeți voi pe parcurs ce frumos o să fie. Stați un pic să văd cât e ceasul. Ok, e 1 după amiaza când filmez eu. Hop! Lilieci, stupizi! Fuck! Stați un pic, am salvat. Ce-am făcut? Am dat new game? Nu. S-a părut că am dat new game. Am găsit o stea. Foarte frumos. Nu întrebați de ce fac așa. Doar țin apăsat space. Și... Da, fiind că m-am plecțit. Hop. Yes. Corect. Yes. Ia. Acasă. Ești acasă. Am salvat jocul. Poveste. Nu stau cum să citesc. Ok. You got a storyline. Deci mai multe culori. O să vedeți că o să devină 3D jocul. Și o să arate...
Am salvat foarte aproape. Da. Nu, iar storyline-ul. Mă, mi-e frică să apăs ESC. Nu. Ce bine că m-am pus să aleg. Dacă să ies în meniu sau nu. Mama, ce culoare. Aoleu. Da, de ce? Mă scuzați că tot dau fail-uri, dar... Pot să dau skip ceva? Oricum, primul episod așa, va fi așa mai la Caterinca. Mai încolo o să ne apucăm și noi serios de serie. Dacă o să vă placă. Normal. Eu nu fac o serie dacă nu vă place. Yay! Panouri! Wow! Livia, că prost. Acum vrei să te bați cu mine, acum nu mai vrei, eu? Free movement! Yes! Acum vedeți? Nu ne mai mișcăm în pătrățele. Ne mișcăm și așa. Vedeți cum evoluează jocul. Bă, ce știți voi? Bum! Inventar! Ce asta? Nu pot să fac nimic. Sunt șmexi. Cum ala mei? Oricum m-am salvat fix acolo, deci... Deci să nu-i atingem. Wow. Nu! Yes. What? Wow. Yes. Avem ceva chesturi pe aici. Nope. N-avem nimic pe aici. Șmecher. Ce? Tab. Ce vrei? Sunt șmecher. Poțiune, am o poțiune. Am poțiune. Ce am ratat un chest? Cred că da. Că acum trebuia să da. Eu știam, bă, ce? Vedeți? Bam. Deci. Yeah. Vedeți că am ratat eu un chest? Ratai eu un chest. O luai pe acolo, ca disperatul. Și nu mă uitași. Bine. Lasă-și ca naiba. 11! Aoleu, ce m-a durut. Câți bănuți avem? Avem 150, stați liniștiți, ne mai atacă vreo 7 de ăștia. Până ajungem în sus. Vedeți? M-am și speriat. Și nu de bine, de joc. Aoleu, dar stați numai ușor. Băi, țăganilor. Vă sparg, băi. Yeah. Dacă pe aici. Nu văd? Nu văd. Așa. Așa, am salvat jocul. Pe numai nimic? Uite cufărul ăsta. În care am găsit o carte. Slime. Da. Lucru foarte bun. Se știe.
l-am salvat fix lângă. Motherfucker! Hop! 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 Aoleu! Am bătut 2. Aoleu. Tati. Bă! Cum, bă, tăticule? Cum? Deci bat unul, mă duc să salvez. Bat unul, mă duc să salvez. Aoleu. Hop, hop, hop. Deci cum am bătut pe unul, cum am dus să salvez? Am salvat. Că nu mă mai chivui atâta. Ce vorbești? Băi! Băi! Bă, Gige! Eu v-am zis că trebuie să salvez după ce bat pe unul. Aoleu! Gigel! Gigel! Viorel! Trosnel! Gigel! Trosnel! Gigel! Gigel! Trosnel! Viorele! E 1 și 7 minute. Hop. Aoleu. Aoleu, Viorele. What's up? What's up? Chest! Am deblocat un chest. Am salvat. Iau chestul, mai salvez o dată. Village. Ce șmecher. Am ajuns la partea village-ului. Nu, momentan nu pot să intru în case, nu pot să intru în fântâni. Ba da, pot să intru în fântâni, până la urmă. Am deblocat NPC-urile. Țigan. Da, chiar nu. Ia stai, bă, băi! Ce știi tu, bă? Hop! Pot? Fucking Zelda! Bam, enter houses. Percu de zile mari. Acum haide să mergem în fântână. Aici era fântâna? Sus? Da, aici. Yes. Da, sămânța asta ne va face mari poc. Suntem mari. Suntem foarte mari. Suntem mari. Foarte mari. Wow. Și suntem mai bedeși când dăm cu sabia. Ok, hai să ieșim sus. Hei, tu, nenea, lasă-mă. Hello. Bă, lăsați-mă, fraților. Am înțeles. Lasă-mă și pe să intru în cameră, da, în casă. Torc. Ce torci? Plic, plictiseală. Plic, plictiseală. Poc. Ha și bă. Bă.
Hello. Shopkeeper, shopkeeper, hai. Potion, long sword, cumpăr armor, Phoenix Down, rar card. Rar card, vreau să văd ce e la... De Phoenix Down aș vrea să mi-l iau. Acum nu vreau să mai iau nimic. Plic, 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 sală. Uite, haci, trebuie să mă duc. Aoleu, nu pot să mă duc acum. Mă duc, cumpăr tot ce acolo. Dă-te, bă, cheliuță, cap de puță. Cumpăr armor. Ok, thanks. Da, să-mi cumpăr și longsword-ul. Lasă-mă să le dau. Am cuib. Aoleu, nu mă lasă. Ok, deci inventarul e la fel. Plic, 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 seală. Acum nu mai am nimic, niciun ban. $0. Trebuie să mă duc aici să farmez. Aici faci bani repede. Dar repede. Nu așa o leac. Repede. Finish! Force fight. Cine-i mai aia? Pe bună, mă, cine-i aia? Items. Nu mă lasă să dau ra. Potion. 2. Bă, dă-i mă items. Potion. Pe mine. Aleluia, aia era de viață. Aia era de viață, de viață, de viață. Ha! One shot, one hit, bitch. Băi, țăganii. Băi, țăgane. Dai mă, dai. Dai mă, țigane. Poc. Aoleu, ce mulți am câștigat. My name is... Erase. Kairis. Ne, lasă așa. Hai, fratele meu. Vreau și eu să facă ceva. Hai, fratele meu. Acolo? Țin minte că e un dan. Da, dungeon. Ia, câți bani avem? 230, ok. Mai facem și noi câțiva bănuți. Yay! Emuc. Vai, ce greu a fost. 280. M-am și speriat. O bune. Poc. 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 380, hai că mergem acasă, poate ne mai batem cu cineva pe drum. Știam, și mereu mă sperii. Nu știu, am ceva, mereu mă sperii. Cât am? 430. O să mă duc și o să-mi iau Phoenix-ul ăla. Chiar dacă habar n-am ce cu el, dar vreau să descoper. Bye. Phoenix Down. Ce e la Phoenix Down? Mă rog, o să aflu eu. Deci acum am $130 de bănuți de aia, dar lor. Până la dungeon-ul ăla o să ne mai bătem cu câțiva timp și o să mai câștigăm bănuți. Bănuți, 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 bănuți,
Știam eu și de data asta chiar nu m-am speriat. Vai ce grea a fost, one shot, one shot, bitch. Crystal Caves. Iarăși am dat. Ah, fuck! Am făcut ca zona de gaming. Fuck. Am dat prea repede și nu mi-am pus nume. Tot Clink mă cheamă și pe mine. Ce nașpa. Stați relax, când o să găsim cristalul ăla, o să devină jocul 3D, nu o să mai fie așa pixelat. Dacă nu mă credeți, uitați-vă în continuare. Dacă nu vreți, nu vă rec. Glumeam. Oh. Fac și o glume cu fanii. Am găsit o poțiune. Aici nu găsesc decât poțiuni. Attack, țac. Pot să dau run, dar nu, mai bine mă bat cu ei ca să câștig bani. Am 450 deja. Uite-i, băi! Bă, frățici, lăsați-mă. Magic, heal. Pe toți, hai. Fă, idiotă. Tec, hai, dă-i și tu ceva. Tu prost. Haul. Yay! Prost. Te bucură? Prost. M-am plimbat. Dar m-am plimbat degeaba. Nu l-am terminat niciodată. Doar m-am uitat la 3 episoade de la zona de gaming. Și am zis, bă, mi se pare destul de interesant jocul. De-aia știu unele secrete. Adică chestii. Adică, da. Iată-i, mă! Iată-i, doamne. Iată la el! Du-te, frate, de-abia un damage. Doi, frate. Ce stai? Doi. Ăla-i. 6, dar nici n-am apucat să iau acesta. Experience point. M-am speriat iar. Să mor de nu m-am speriat. Deci trebuie să fac ceva, că mereu mă sperii. Deci mereu mă sperii. Tec, tu, hai, stai. Șezi blând, bă, băiatul, șezi blând. Pe acolo nu pot, că e apă. Life Fountain. Și aici se instalează și jocul. Dar nu contează să dăm joc cu numele ăsta. Chiar dacă își pălău numele, mere. Știu și eu, am notat un chest mai în spate, dar n-am chef să mă duc. Că o să trebuiască să dau run, mereu. Ca să scap de proști. What? Uite, o caie secretă. Nu mai e secretă. Oh, dau run de dată, da. Run, bă, băiatule. Du-te, bă. Că nu mă lași. Dă-te, daci. Da, dă-te, bă. Coacilă. Life Fountain. Cu cacilă. Aoleu! Deci să mor de nu dau skip. La toate. La toate dau skip. Așa, mă, dați în continuare. Proștilor. Proștilor.
Dați că eu de acum doar mai ran. Ia uite-l, mă. Îmi dau ran că edita mai bosalău și nu pot să bat. E greu. Dar așa că dacă vă întrebați de ce tot dau ran mereu, că durează o leacă până îl bat. Acum am bătut mai ușor. Nu știu de ce. Nu trebuia să-l bat. Aoleu! Ce repede i-am bătut. Iar mă bag cu proști. Poc. Ratare, așa. Tocmai când o să ieșim din peștera asta idiotă, atunci o să devină jocul HD. Pe unde naiba trebuie să iau? M-am și încurcat jocul ăsta. Că la fiecare pas trebuie să mă bag cu handicapați ăștia. Proști de ăștia. Retarzi. Și nu pot nici să fug. Safe. Da, bă, se vede că safe. 100% safe. Ciumpalacul. Ăla-i, bă! Bă, uite-l! Aoleu, oleu, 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 oleu. 1000 și ceva de bănuți. Avem o grămadă. Nu pot să trec. Nu înțeleg ce trebuie să fac. Că m-am blocat. Eu nu pot să fac nimic, că-s proștii ăștia pe aici. Trebuia eu să iau repede. Du-te, ceva meu, de ce? De ce îl tot ratăm? Eu uite-l, mă, cum îl ratează. Și mă enervează când îl ratezi așa. Ia uite. Pe unde trebuie să o iau? Băi, jicule. Tec. Ia uite-l, și acum nu spune că începem să-i dăm în continuu mis, că îmi bat piciorul în el de mis. Nu știu ce-i Phoenix Down ăla. Ia uite. Ieșiți-mă acasă. Mă și enervați. Miss. Da, bă, save. Stai să vezi că îl ratăm în continuu pe ăsta, iarăși. Și-mi face 1000 de nervi. Câți bani am? Aproape 2000. Bă, olei! Pe unde mă trebuie să o iau? Eu tot dau ca retardat, eu tot mă plimb pe aici ca retardatul și mă bat cu proști, dar degeaba.
Că tot nu erau pe nicăieri. De mai repede, mai repede, mai repede. Mai repede, mai repede, mai repede. Mamă, ce mult am filmat. Dar ce-l tot ratezi? Scuzați pentru regiul ăsta, dar mă bate pe creier chestia asta. Tot ratează care t-a dat. Deci deja m-am plictisit de jocul ăsta. Știu că pe acolo, pe unde vreau eu să o iau, acum trebuie să o iau. Dar nu merge. Uite. Flocăcilă. Flocăcilă. Hai că sunt prea bun pentru voi, fraierilor. Stai că de aici am venit odată. Ok, no, bă, cam atât a fost și cu episodul de azi. Am încheiat cu lupta asta retardă. Și până data viitoare, eu am fost Crazy Gaming. V-am pupat. Ciao!